Vă salut, dragi prieteni, o nouă întâlnire, iată, cu podcastul nostru pe teme sportive din județul Bihor, FM Sport. De această dată avem un invitat cu totul special, pentru că și subiectul de astăzi este cu totul special. Vorbim despre rolul psihologului în cadrul unui club sportiv și evident că avem alături psihologul clubului FC Bihor, pentru că nu știm cel puțin în județul nostru să existe un alt club care să beneficieze de un psiholog sportiv. Invitatul nostru special de astăzi este Claudiu Damian, pe care îl salut, îi spun bună ziua și bun venit pe la noi. Bună ziua, bine v-am găsit, mulțumesc tare mult de invitație. Cu mare drag, Claudiu, și iată că avem ocazia să discutăm după ce noi am mai dialogat și la radio, dar atunci într-o totul altă postură, erai purtător de cuvânt la Inspectoratul Școlar Județean, iar pentru început, până ajunge la subiectul pe care noi ne l-am propus astăzi, aș propune să vorbim un pic despre tine, pentru că tu ai fost și jurnalist, nu? Da, am fost jurnalist, practic așa am început. Când eram la facultate aici în Oradea, eram și jurnalist, am început în radio, ulterior m-am dus înspre zona de televiziune și ulterior am ajuns în învățământul preuniversitar. Unde ai fost implicat cam cât timp? În învățământ aproximativ 10 ani. Ai fost cadru didactic? Am fost cadru didactic, eram și purtător de cuvânt al Inspectoratului Școlar Județean. Da, 10 ani, să zicem așa, 10 ani în presă, 10 ani în învățământ. Și aici când erai învățământ, ai început să cochetezi cu acest subiect pe care noi îl atingem astăzi? Cu subiectul din, sau cu subiecte din sfera psihologiei am început undeva în 2009. Uh-huh. Cum ulterior, e foarte simplu. Am două specializări. Prima mea specializare a fost cea în zona teologiei și în zona de cercetare. Dar știam de teologie. Da. Iar ai și lansat o carte, dacă nu mă știu, sau două. Da, o carte și o să-ți spun exact despre ce este vorba. Și atunci, la 14 ani, am intrat în zona asta de teologie, făcând seminarul teologic ortodox, după care facultatea de teologie din Oradea. Iar în ultimul an m-am gândit ce bine ar fi să am și noțiuni de psihologie, care cumva mergeau mână în mână. Exact, se leagă, da. Da. Am finalizat studiile de teologie, m-am specializat în zona de cercetare. Acest lucru oarecumva m-a ajutat să mă plimb prin lume, pentru că în timpul facultății am primit o bursă la facultatea sau la Universitatea din Atena. În cadrul doctoratului am fost la Ierusalim, unde mi-am în Israel, unde mi-am pregătit teza de doctorat și tot ce aveam și oarecumva am beneficiat de acest lucru, am putut să mă plimb în lume, să văd, să acumulez cunoștințe și până la urmă să ajung și în zona asta de cercetare. Și spuneai înainte despre carte, am studiat înțelepciunea. Am studiat înțelepciunea și am luat-o de la zero, am studiat înțelepciunea la egipteni, asiro-babilonieni, mesopotamieni, am venit până la greci, la cultura grecească și oarecumva după ce am finalizat acest proces și chiar am lansat și la Oradea cartea Hocma, înțelepciunea în cărțile sapiențiale ale Vechiului Testament, am început să cochetez cu zona asta de psihologie și oarecumva să îmi fac și specializările din zona aceasta, pentru că până atunci, fiind tot plecat, n-am reușit. Și până la urmă așa am ajuns și în zona de psihologie. Iată că fac această legătură, când aprofundezi înțelepciunea, ajungi la psihologie. Exact. Se leagă cele două. Da, se leagă. Se leagă teologia și psihologia, din punctul, cel puțin din punctul meu de vedere, se leagă foarte bine și oarecumva se și completează pe anumite segmente. Da, și psihologia sportivă, adică ai început să ai colaborări acum cu FC Bihor. Cum ai ajuns aici să mergi pe această nișă, să zic așa, din spectrul psihologiei? Ca și specialitate sau ca și specializare, sunt psiholog clinician. Uh-huh. A fost un proiect foarte interesant. M-a sunat președintele clubului, George Tătar, și mi-a spus, uite-te, la Oradea avem să construim un proiect, vino să vorbim, să vedem exact despre ce este vorba.
Și ulterior l-am cunoscut pe managerul Academiei. Este Leo Farco. Da, l-am cunoscut și a început să-mi explice modelul pe care dorește să-l implementeze la Oradea și ce presupune viitoarea Academie FC Bihor. Și atunci când am înțeles că modelul vine din Anglia și că o să-l implementeze aici, a fost doar un pas foarte mic până am acceptat să colaborăm și oarecumva să venim în sprijinul, să zicem așa, copiilor, părinților, antrenorilor și până și zona de management de academie. Înainte să intrăm în mai multe detalii, să precizez eu pentru cei care ne urmăresc, tu faci parte din Asociația Psihologilor Europeni? Da. Asociația Europeană, FEPSAC se numește, de psihologie sportivă. În România, zona asta de psihologie sportivă sau specializarea asta oarecumva este într-o zonă gri, în sensul că nu este recunoscută da. De Colegiul Psihologilor. Și atunci, în mod normal, acreditările le primești de la nivel european sau internațional. Și pe când s-ar putea să fie recunoscute și la noi? Asta n-am de unde să vă spun, depinde foarte mult de baza legislativă, depinde foarte mult de Colegiul Psihologilor. Nu se fac pași în acest sens, nu se rezolvă această problemă? N-aș putea să vă spun, pentru că nu stăpâne subiectul, nu știu exact la nivel central care sunt obiectivele sau ce își doresc, dar cu siguranță în 2, 3, 4, 5 ani, încet, încet, abia acum încep să apară și în România, în mediul universitar, un master de psihologie sportivă. E la București din 2025, dacă nu mă înșel, o să fie și la Timișoara, la Universitatea din Timișoara. Deci, oarecumva, suntem într-o zonă de început. Chiar vreau să te întreb, sunt puțini psihologi sportivi în județul Bihor, nu? Probabil, nu știu, n-aș putea să-ți spun pentru că n-am colaborat cu ei. Eu oarecumva vin din zona clinică, de psihologie da. De cabinet și tocmai asta a fost un argument pentru care mi-am dorit foarte mult și am ajuns la Academie de a face psihologie nu doar în cabinet, ci și pe teren. Psihologie practică, alături de copii, alături de antrenori și de ce nu și alături de părinți. Pentru că rolul nostru ca și psihologi, și acum vorbim de un psiholog când ne gândim la o academie, rolul lui este să creeze un mediu propiciu pentru dezvoltarea copiilor. Să existe un mediu securizat și mai multe lucruri pe care o să le dezbatem da. Și o să povestim în acest podcast. Care a fost impactul când ai venit la FC Bihor? Cum ți s-au părut lucrurile la prima vedere? Impactul a fost unul bun, cel puțin la nivel subiectiv, evaluând eu da. Întâlnirea, prima întâlnire cu antrenorii, cu staff-ul și ulterior cu toate grupele de copii și cu jucătorii de la echipa mare. Da, e așa, ok, avem un psiholog și ce facem cu el? Ok, acum l-avem, ce facem? Dar, bineînțeles, după ce am explicat un picuț care este aportul unui psiholog într-o academie, într-o echipă, în viața unui sportiv, în viața unui om de rând cu rând, adică au început și chiar au fost foarte interesați de subiect și de cum am putea aduce un aport în dezvoltarea performanței și a abilităților copiilor din Academie și, de ce nu, și a celor din echipa mare de la FC Bihor. Dar pe tine te-a onorat această invitație din partea celor la FC Bihor? Știai așa de acest proiect FC Bihor că e în plină dezvoltare, se reface FC Bihorul? Primele contacte pe care le-am avut cu FC Bihor era în timpul când eram eu jurnalist. Da. Și eram acreditat, FC Bihor era în prima divizie și de atunci am studiat fenomenul. N-am știut foarte multe lucruri despre Academie, decât așa în mare că se dorește acum construcția da. Da, unei academii, care sunt obiectivele, ce își doresc să realizeze acolo. Și oarecumva m-am simțit onorat că am fost ales, în sensul în care aici, până la urmă, ce facem la Academie? Creăm o cultură. Da. Creăm o cultură și nu știu dacă cineva poate să refuze acest lucru, să nu facă parte la un proiect atât de ambițios cu valențe internaționale, chiar dacă noi aici la Oradea îl vom adapta. Pentru că nu inventăm nimic. Noi nu inventăm nimic, ci implementăm lucruri care deja la nivel internațional sunt.
Bun. Și ai început să ai primele contacte cu cei de la FCBior, ai aflat câte grupe de copii sunt și cu echipa mare. Rolul tău în special cam care este? Să, mai mult către copii și juniori sau activitatea ta cum se desfășoară? Bun, rolul meu în club și practic pentru ce am ajuns eu la FC Bihor, oarecumva a fost pe trei paliere, ca da. Să le numim așa. În primul rând, Academia pentru a fi acreditată de către Federația Română de Fotbal trebuie să aibă un program de pregătire mentală pentru toate categoriile de vârste din Academie. Pe de altă parte, conducerea clubului FC Bihor a insistat foarte mult pe partea educațională. Aveam un background educațional cu care veneam experiență în lucru cu copiii și cu adulții și atunci domnul președinte George Tătar mi-a spus vreau să ai în vedere acest lucru pentru că pe noi ne interesează foarte mult partea educativă, partea psihoeducativă. Ce înseamnă partea educativă? Păi partea educativă putem să vorbim despre igiena sportivă. Ce face un sportiv, cum se poartă un sportiv, ce înseamnă igiena somnului, câte ore trebuie să doarmă, cum dormim, ce este un somn de calitate, cum ne hidratăm și subiecte din această sferă. Deci primul rol al meu în Academie și la FC Bihor este faptul acela de a pregăti programul mental pentru Federația Română de Fotbal. Al doilea este și am făcut foarte mult în ultima perioadă, m-am întâlnit cu antrenorii, m-am întâlnit cu copiii din Academie, cu jucătorii de la echipa mare pe anumite workshop-uri în care să vorbim, de exemplu, la copiii din Academie, care sunt lucrurile principale în sport, care sunt noțiunile principale, care sunt valorile comune. Pentru că doar așa se poate dezvolta o cultură comună, iar echipa să funcționeze ca un întreg. Și ce ai constatat după ce ai avut aceste discuții cu sportivii aceștia de la FC Bihor? Cum sunt ei? Cum erau ei? Aveau aceste noțiuni, adică... Au fost receptivi, cu siguranță că ei foloseau foarte multe chestii, foarte multe lucruri și o să intrăm imediat un picuț în subiect, vorbind de rutine, dar de multe ori le foloseau pentru că aveau o stare de bine, dar nu știau neapărat utilitatea. Sau cum pot fi dezvoltate pe mai multe paliere. Bun, și cu echipa mare? Ai și cu ei întâlnit? M-am întâlnit chiar înainte de începutul play-off-ului și în paralel, în funcție de nevoi, colaborăm, mai ales și în zona accidentărilor. La Academie avem un program de recuperare după accidentări, din punct de vedere psihologic, adică pe lângă partea medicală, pe lângă partea de recuperare, avem și un program și sigur că colaborăm pe... Ei mulțumiți, adică jucători probabil că nu prea s-au lovit de așa ceva, nu prea au avut de-a face până acum cu... Nu s-au lovit de așa ceva, doar că sunt conștienți că dacă vor să ajungă la echipe mai mari, cu tradiție sau în străinătate, e nevoie să fii pregătit din toate punctele de vedere. Da. Și când zic din toate punctele de vedere, mă gândesc la pregătirea mentală. Da. Corect este mental, dar sună destul de ciudat și atunci haide să rămânem în zona de pregătire mentală. Practic, care este rolul psihologului? Și asta le-am și spus din prima zi în care am ajuns la club. Rolul psihologului în viața unui jucător este acela de a-l ajuta să devină cea mai bună variantă a lui. Să-și înțeleagă emoțiile, să înțeleagă cum să-și gestioneze aceste emoții, să le transforme emoțiile pozitive sau cele negative și să dea randament. Ei au nevoie de aceste lucruri. Acum tu te lovești cu o tipologie diferită de sportivi acolo, că fiecare au caracterele lor. Exact. Da. Și e greu să lucrezi cu mai mulți? Nu este greu. Haideți să vorbim despre abilitățile mentale de bază, pe care acestea sunt niște abilități mentale de bază în orice sport. Da. Da? Abilitățile mentale de bază pe care lucrăm și în Academie, relaxare, concentrare, activare, ce mai avem, controlul respirației, până la urmă vizualizarea.
Acestea sunt niște lucruri universal valabile și dacă veți citi în literatura de specialitate și cine citește și nu cunoaște, o să spună, domnule, psihologia sportului se referă doar la aceste concepte. Dar după ce treci de aceste concepte și copiii și sportivii reușesc să le însușească, atunci vorbim despre cele specifice. Vorbim despre cele specifice, în cazul nostru vorbim despre cele specifice fotbalului și oarecumva într-o anumită perioadă de timp, 4 ani, 8 ani, lucrurile ar trebui să funcționeze, adică jucătorii să-și creeze anumite automatisme, să știe să gestioneze emoțiile, să fie până la urmă, eu așa glumesc cu ei, să fii propriul tău psiholog pe teren. Pentru că pe teren nu e nici antrenorul, nu e nici psihologul, nici kinetoterapeutul, nici medicul. Ești în niște situații pe care tu trebuie să le rezolvi în acel moment. Noi, psihologii, spunem așa, că trebuie să te concentrezi pe aici și acum. Ai observat, țin cont de sfaturile tale? Eu cred că da. Eu cred că da și, până la urmă, e important ca ei să creadă. Să creadă în aceste lucruri și faptul că, până la urmă, din experiența lor, să vadă că îi ajută. Pentru că dacă nu crezi în aceste lucruri, n-au cum să te ajute. Dar cu siguranță că în momentele dificile au folosit ceea ce le-am spus și oricum suntem într-o perioadă, eu sunt la început, am venit oarecumva într-o perioadă de mijloc a campionatului, dacă e să vorbim așa, da. Și de academie, da. Și de echipa mare, ori rolul psihologului... Dar, scuze-mă că intervin, e numai bine pentru că acum faci cunoștință cu ei, exact. Și de când începe următorul sezon, poți să-ți începi un plan, exact. Nu? Pe, da. Un sezon asta, cu ei, cu fiecare. Asta și facem. Până la urmă, sportul este matematică. Da. De ce este matematică? Pentru că vorbim de periodizare. Exact. Antrenorii lucrează pe periodizare, lucrează pe etape, ori pregătirea psihologică trebuie să funcționeze și să meargă mână în mână cu pregătirea tactică, fizică și oarecumva psihologul face parte din acest staff. Și atunci, în periodizare, practic, ai perioada inițială, da? După aia e perioada precompetițională cu precompetițional, competițional și perioada de descărcare și ajungi în perioada de tranziție care îți încheie oarecumva campionatul și te pregătește pentru campionatul următor sau pentru etapa următoare din viața, etapa competițională din viața unui sportiv. Înainte să parcurgem toate acestea și să intrăm în subiectele tale pe care abia așteptăm să le aflăm, în general te-aș întreba și ar trebui oarecum să demontăm un mit sau un tabu, pentru că mulți spun, domnule, nu merg la psiholog, se consideră că sunt handicapat, am o anumită problemă și așa mai departe. Uh-huh. Hai să explicăm oamenilor de ce este important, chiar dacă suntem sănătoși 100%, să mai avem de-a face și cu psihologii câteodată. Bun. Scopul nostru, acum vorbesc din perspectiva Academiei, după care îți răspund la întrebare. Scopul nostru este să creștem copii frumoși și sănătoși. Da. Să nu îi ardem înainte de termen, în momentul când vor să se apuce de performanță sau, până la urmă, performanța e o alegere și în alta performanță. Când se hotărăsc să facă acest pas, să nu aibă 6 operații, accidentări, din punct de vedere psihologic să fie la pământ, să meargă în burnout și îți dau un exemplu. Aparatul respirator se reface în 3 ore. Din punct de vedere fizic, un jucător se reface în 8 ore. Știi de câte ore are nevoie sistemul nervos sau zona asta ca să-și revină de recuperare? Nu. 72 de ore. Dacă sportivul, din punct de vedere mental sau psihic, nu se recuperează și sare peste aceste etape, se adună și atunci te duci cu el în burnout. Da, da. Corect. Bun. Aici cred că ar trebui o muncă și cu profesorii și cu antrenorii. Adică explicat și lor. Sigur. Partea educativă sau partea de psihoeducație, de aceea vă și spuneam că aceasta a fost dorința conducerii, a președintelui, a managerului, de a avea anumite întâlniri, workshop-uri. Sportivii, ok, pe ei creștem în academie, vorbim despre antrenori și vorbim și despre părinți.
Da. Să vadă cum îi pot ajuta ca ei să dea cea mai bună variantă a lor și să crească frumos și sănătos. Da, e importantă și acea, iartă-mă că iar interes, acest dialog cu părinții, pentru că de multe ori și ei probabil le fac un plan, un program acasă care s-ar putea să fie prea încărcat și să nu mai aibă acest timp de refacere, după cum spuneai. Exact. Părinții sunt partenerii noștri. Da. Sunt partenerii noștri pentru că, exact cum spuneai și tu, noi în Academie îi pregătim, dar după ce merg acasă, părinții pot influența cu exact, substanțe, da. Cu ce mănâncă, da. Ce consumă, nu? Și în sport, eu am identificat anumite probleme, ca să zic așa. Toată lumea dorește să facă bine. Știi care e dușmanul binelui? Mai binele. Hai să ne explici un pic. Ceea ce pentru un sportiv înseamnă foarte mult. Adică în Academie are un program, este gândit de specialiști, de antrenori, de staff support. Și atunci tu, din dorința de a-i face bine copilului, ca părinte, îi spui, ia mai fă și tu niște exerciții acasă. Sau, nu știu, hai să-l ducem la engleză, hai să-l ducem la desen, hai să-l ducem, ce știu eu, la activități extracurriculare. Când el are nevoie, poate, în acel moment, de refacere. Exact. De aceea, și președintele, cât și managerul, și eu îmi doresc, după ce ne mutăm la baza motorul, da. O zi pe săptămână, o după masă, câteva ore, să am întâlniri cu părinții, să poată veni, să discutăm, să întrebe detalii despre copiii lor, despre dezvoltarea lor, ceea ce cred oarecumva că îi va ajuta și pe părinți, și pe noi, pentru că vă spun, până la urmă, părinții sunt principalii noștri parteneri. Da. Și acum răspundem la întrebarea inițială. Când am ajuns la club, m-am gândit oare ce o să le spun sportivilor și oare cumva cum o să fiu eu primit acolo. Că în general există aceste îndoieli, întrebări. Exact. Ok, mă duc la psiholog, ok, mă duc, oare ce o să creadă lumea sau de ce să mă duc la el? Și atunci eu le-am spus așa, când aveți o problemă tehnică, mergeți la antrenor, nu? Să vă explice, să vă arate, să, da? Ok, după ce ați rezolvat problema tehnică și o știți, da? 100%, mai mergeți la antrenor? Păi mai mergem. Exact așa ești cu psihologul. Psihologul este acolo pentru tine, să te ajute când ai nevoie. Dar rolul psihologului nu e neapărat să intervină, ci să-ți creeze mediul în care să te dezvolți sănătos și să-ți managerieze anumite lucruri care să te ajute să ajungi la performanța sportivă. Uitați-vă, foarte mulți jucători din România care ajung în străinătate zic că au o problemă de adaptare. Stau pe bancă, stau o perioadă destul de lungă pe bancă, pentru că în străinătate când te-ai dus, a intrat pe mâna antrenorului, staffului suport, psiholog, kineterapeut și în străinătate, spre exemplu, noi am implementat aici la Oradea modelul din Anglia. Modelul din Anglia, din punct de vedere psihologic, presupune așa, câte un psiholog specializat pe fiecare problematică. Deci acolo nu o să găsiți un psiholog de permanență, adică generalist oarecum. Exact. Și în momentul în care e o problemă, clubul te trimite la psiholog clinician, dacă vorbim, ce știu eu, de imagerie mentală, te duci la psihologul specializat pe zona respectivă. Dacă vorbim pe partea de respirație, de concentrare, omul ăla, psihologul respectiv, știe să facă lucrul ăla, îl face foarte bine și îl face aplicat cu tine pe teren. Iar această schemă, cu mai mulți psihologi, mă gândesc că dă roade, sau cel puțin la cluburile din Occident s-a observat acest lucru, nu? Sigur. Imediat se schimbă mentalitatea, se schimbă abordarea sportivilor și în pregătire, probabil și la jocuri, își respectă altfel programul de refacere și așa mai departe. Sunt mai multe modele de colaborare în Europa în ceea ce privește echipele de seniori și academiile cu psihologi. Îți povesteam de cel din Anglia. De exemplu, în țările nordice sau în Olanda, sistemul e altul. Există un psiholog de permanență care gestionează problemele și în funcție de specific
trimite jucătorul, managerii, antrenorii în zona de specialitate sau de competențe. Așadar, jucătorii români care ajung să evolueze în străinătate și nu se adaptează, se întâmplă acest lucru și din cauza că aici n-au fost îndrumați corespunzător, n-au avut parte de această consiliere a psihologilor și așa mai departe. Exact. Da. Și de aceea se impune, iată, și ca aceste cluburi de la noi din țară să beneficieze de psihologi și câți mai mulți, dacă s-ar putea. Haideți să începem cu începutul psihologiei sportive. Primul psiholog la o echipă națională de fotbal a fost în 1958, când Brazilia a câștigat campionatul mondial. În lot și-au dus dentist și psiholog. 1958. Da. Și în acel an au și câștigat. Dentist, oare de ce? Nu și-au rezolvat cariile înainte? Nu știu. Ideea e că în staff-ul suport a fost pentru prima dată cuprins un psiholog și un dentist. Da. 1958, când nu prea se știa de psihologie sportivă, de psihologie aplicată, despre cum să creștem copiii frumoși și sănătoși, și sunt convins că ei în acea perioadă nu aveau academii, doar că psihologul era acolo să le ofere suportul în problemele de care se loveau ei, în probleme de zi cu zi și în general în competiție, pentru că este o diferență foarte mare între antrenament și competiție. Da. Sportivul se antrenează în antrenament, dă 100% și când ajunge în competiție, dacă nu reușești să faci transferul corect din antrenament în competiție, nu mai dă randament sau dă randament scăzut. Și acum mă gândesc la acel meci de baraj pe care echipa FC Bihor l-a avut anul trecut cu Unirea Ungheni, când am avut un lot de jucători relativ tânăr, fără prea mare experiență și care, atunci când au jucat returul cu Ungheni acasă, au văzut și destui spectatori în tribună, ceea ce i-a făcut un pic să fie timorat și s-ar putea ca și din acest aspect să nu fi câștigat ei acel meci. Iată cât de important era să avem și atunci un psiholog la echipă. Bun, mergem pe subiectul ăsta. La academie, în perioada de pregătire generală sau specifică sau precompetițională, noi tocmai lucrul ăsta facem cu sportivii din academie ca să-i expunem la condițiile de joc. Exact. Pentru că nu este același lucru să te antrenezi bine, să știi ce sarcini ai și să dai randament sub presiune. Și atunci trebuie să ne asigurăm că acest transfer se face 100%, iar când jucătorul este pe teren, el este concentrat pe sarcină, în aici și acum, știe ce are de făcut, nu-l interesează factorii stresori, nu-l interesează tribunele, știe ce are de făcut și își vede de sarcină, de sarcinile pe care le trasează antrenorul. Bun, haideți, îți propun să intrăm în subiectele pe care ni le-ai pregătit tu, să vedem cum se desfășoară aceste lecții sau, nu știu, consilieri. Bun, eu ți-am adus un program de dezvoltare sportivă. Da. De ce? Pentru că voiam să ți-l prezint pe acesta, că e foarte important. Ce înseamnă acest lucru? Un program de dezvoltare sportivă. Cum se dezvoltă sportivii din punct de vedere fizic, psihic, social, până la urmă, că povesteam înainte de părinți, nu? Da. Dar sunt anumite etape în viață când vorbim de părinți, sunt anumite etape în viață când vorbim de parteneri de viață. Și atunci, noi în zona de dezvoltare sportivă am pregătit și zona de psihologie, oarecumva aplicată. Bun, vorbim de copii, pe noi ne interesează academie copiii. Când ajunge un copil la performanță? Copii de la cei mai mici până la juniorii mari. Exact. Prima perioadă în dezvoltarea sportivă este inițierea. Da. Ce înseamnă inițierea? Înseamnă că acel copil vine la sport și el se joacă. Și el trebuie să vadă dacă îi place sau nu. Despre asta este vorba la partea de inițiere. Poate să schimbe sportul, poate să încerce din mai multe sporturi și chiar citeam zilele trecute un articol care spunea că dacă există o specializare timpurie, ce înseamnă specializare timpurie, sub 9 ani la un copil, există șanse foarte mari de depresie în adolescență.
Și forurile internaționale nu mai recomandă competițiile sub 9 ani. Am înțeles. De aceea e foarte important această perioadă de inițiere. Copilul vine, descoperă sportul, copilul se joacă, vede dacă îi place sau nu îi place. Cam despre asta este vorba. Din punct de vedere psihologic, aici suntem perioada asta de inițiere, să zicem că merge undeva până în 12 ani, în funcție de fete, băieți, în funcție de sport, sunt multe variabile. Uh-huh. După care începe perioada de dezvoltare. Clar, la inițiere vorbim de copilărie și poate un pic din perioada de pubertate. Perioada cea mai grea este perioada de dezvoltare, exact perioada pe care o prind și copiii la noi în academie. După ce și-au găsit sau au descoperit tainele sportului respectiv și faptul că le place, exact. Deja trebuie să crească acum în acest... Ei trebuie să știe care e rolul lui, da. Care este rolul antrenorului, care sunt regulile după care funcționăm. Și încet, încet construim până ajungem la perioada de 18 sau 20 de ani, când sportivul se hotărăște dacă vrea performanță sau ulterior dacă se duce spre înalta performanță. Dar vreau să rămân un picuț la perioada asta de dezvoltare, care este o perioadă foarte grea pentru un copil. Îți spuneam, vorbim de zona de pubertate, când se schimbă masa corporală, când se întâmplă niște schimbări în organismul copilului pe care el trebuie consiliat și trebuie ajutat să se descurce și să înțeleagă ceea ce se întâmplă cu el. Din punct de vedere sportiv, în perioada de dezvoltare, ce faci la antrenament? Antrenorul e lângă tine să te ajute, să repeți, să-ți formeze niște automatisme. După ce știi să faci lucrurile corect și s-au dezvoltat niște automatisme, după aceea poți să treci la etapa superioară. Și atunci, ce trebuie crescut la acești copii în perioada asta de dezvoltare, care e o perioadă urâtă pentru, da. pentru un copil? Toleranța la frustrare, nu? Corect. Repeți același lucru de multe ori ca să-l faci foarte bine, ca să devină un automatism, să-l poți transfera și să-l folosești în competiție fără să te mai gândești. Și asta e destul de greu, mai ai cu seamă cu cât ei nu prea au răbdare aceasta. Bun, acum vorbim de generația Z, de generația Alpha și de caracteristicile lor, dar să știți că și aici e o zonă foarte, foarte interesantă și... Acum, oarecumva, provenind din mediul educațional și cu background-ul pe care l-am avut, eu să știți că partea asta educativă s-a schimbat foarte mult. Putem să vorbim de zona educativă, să spunem că, oarecumva așa, sistemul ăsta s-a cristalizat undeva prin secolul XIX, da. Cu idee pe secolul 20, iar beneficiarii sunt copiii din secolul 21. Da. Ori e o diferență foarte mare de la metodele clasice de transmitere a informației. Când eram noi la școală, cadrul didactic era elementul principal. El îți transmitea, tu memorai și cam aici se termina procesul. Cadrul didactic era elementul principal. Da? Bun. Ori în ziua noastră, când copiii s-au născut cu telefonul în mână, cu gadget-uri, cu tehnologie, copilul nu mai este un element secundar. Antrenorul, profesorul își pierde rolul principal și devine un facilitator, un prieten al copilului, iar accentul și tot ceea ce înseamnă atenție se pune pe copil ca să se poată dezvolta și mai mult decât atât, în această dezvoltare de care vă povestesc eu, îl iei pe sportiv ca și partener. Corect. Oferindu-i interesant, da. Feedback constant, pentru că povesteam de tipologii, nu? Da, da. Generația Z, Alpha. Feedback-ul este foarte important pentru copiii noștri, pentru sportivi. Noi nu eram obișnuiți cu feedback-ul, dar feedback-ul este foarte important, pentru că ei cum, ce se întâmplă? Ei zic așa, no news, it's a bad news. Nu-mi spune nimeni nimic, am făcut bine, am făcut rău, am de îmbunătățit, oricumva eu-s pierdut, că nu știu ce am de făcut. Da.
Și atunci, printr-un feedback constant de la antrenor, de la psiholog, de la medicul din stafful echipei, ei reușesc să devină o variantă mai bună a lor. Și un alt element pe care ne propunem să-l aducem în Academie și am și discutat deja cu domnul președinte George Tătar, este vorba de tehnologie. De a testa jucătorii cu softuri performante, de a le monitoriza anumite aspecte, din ideea de a da și de a încerca să-i ajutăm să devină o variantă bună lor. Și de această tehnologie s-a lovit toți jucătorii de la club, de la cei mai mici până la cei mai mari? Sigur. Psihologul nu lucrează doar cu vârfurile. Da. Psihologul lucrează cu fiecare jucător. Psihologul lucrează cu echipa. Ar fi foarte simplu să lucrezi cu 5 vârfuri, dar toți jucătorii au nevoie de suport, că până la urmă, acum, vorbim de fotbal, nu? Da. E un sport de echipă. Da, corect. Există momente când un jucător, doi jucători, îți trag echipa, dar echipa este un angrenaj. Și acolo vă povesteam la un moment dat de abilități mentale specifice. V-am povestit de abilitățile mentale de bază din Academie și dacă doriți o să intrăm în detaliu, cele specifice vin chiar în zona asta de echipă. Cum funcționează echipa? Exact ca și în psihologie organizațională. Exact așa se întâmplă lucrurile și acolo. E vorba de sudarea unei echipe, de a avea niște noțiuni comune. De aia vă povestim de partea de educație. Da, aici nu, și antrenorul ar trebui să aibă rolul lui important. Categoric. Antrenorul este principalul actor. Cei care sunt de aceea se și numește staff support. Corect. Sunt acolo în funcție de nevoi și de cerințele antrenorului. Dar sunt anumite lucruri care pot fi îmbunătățite când vine vorba de cum comunică între ei. Asta ține de zona de psihologie deja. Corect. Nu? Cum comunică, cum se raportează unii la ceilalți, cum se bazează pe sprijinul coechipierilor. Da. Și după zona aceasta de dezvoltare urmează? Atunci, după ce ai toate achizițiile, te hotărăști la 18 ani sau în funcție de sport 20 de ani dacă vrei să faci performanță sau înaltă performanță. Și aici, în general, începe durerea în sport. Da. Pentru că performanța se face cu multă durere. Corect. Dar aici mai lipsește și ceva, ceea ce noi în județul Bihor nu prea avem decât la anumite cluburi. Încurajarea aceasta și stimularea sportivilor care și-au terminat activitatea de juniorat către seniorat și către înaltă performanță, după cum spuneai și tu. Evident că dacă avem cluburi cum este și FC Bihor sau CSN-ul care își doresc acest lucru, vin și cu acest spectru mai larg care include și un psiholog. Dar dacă nu sunt nici stimulați copiii, este mai greu să, nu? Da. Că faci sport de performanță, că faci sport de înaltă performanță, pe la, în funcție de sport, de-aia mă tot repet, pe la 30 de ani, 32 de ani, hai, 35 de ani, intri în etapa de discontinuitate. Așa este. Ce presupune această etapă? Și în mediul internațional am văzut o preocupare foarte mare a forurilor sportive și a psihologilor în această zonă de discontinuitate. Ce face sportivul după ce renunță la a mai fi sportiv? Da. Pentru că se spune că un sportiv moare de două ori. Uh-huh. Odată când se lasă, da, și odată când moare de drept. Marea majoritate se întâmplă la fel, nu toți, pentru că unii mai au în plan secundar și o altă activitate pe care o abordează după ce se lasă de sport, dar marea majoritate au de suferit și din păcate avem N exemple chiar și în Bihor. Și practic îi consiliezi pe acest sportiv de la vârste fragede ca să aibă și o continuitate după ce își termină activitatea sau viața sportivă. Și avem de asemenea programe în zona asta de discontinuitate, în care sportivul ar mai face sport, dar n-ar mai face sport. S-ar lăsa, dar nu s-ar lăsa. Ar mai merge un pic până la stadion. Poate că ar vrea să devină antrenor. Și atunci, da, au nevoie de sprijin. Au nevoie, pentru că ce se întâmplă? E sportiv, da? Da. Ai avut niște rutine,
toată viața ta. Corect. Ai avut niște obiective. Dar mi-amintesc acum, scuză-mă, de Claudiu Cheșeru. Da. Și-a încheiat activitatea și chiar a ieșit și în un interviu în care spunea: mi-a fost greu o perioadă până să mă adaptez la noua mea viață. Și chiar spunea că a suferit. Da. Și vorbim de Claudiu Cheșeru, care a jucat și în Franța, a jucat la cel mai înalt nivel la echipa națională, la FCSB, la Ludogoreț, Razgrad, campiona Bulgariei și așa mai departe, care, să zicem, totuși a avut parte de un staff care se oferă anumite consiliere și cu toate acestea, iată că a avut de suferit. Haideți să vedem ce se întâmplă în mintea unui sportiv în momentul în care apare această etapă de discontinuitate. Te trezești într-o dimineață și nu-ți mai găsești un sens. Da. Nu mai ai obiective, nu trebuie să te mai duci la stadion, nu mai ai rutinele, ce știu eu, îți pregăteai echipamentul, spuneai gentuța, te hidratai corespunzător și mergeai la stadion. Ok, bun. Din punct de vedere social, ce se întâmplă? Până în acel moment, oamenii veneau spre tine, nu? Erai sportiv, erai cunoscut, toată lumea dorea să-și facă o poză cu tine, să schimbe câteva cuvinte. Din acel moment, probabil lumea nu te va mai căuta. Și atunci va trebui să faci tu pasul. Cum faci pasul? Poate că îți dai seama că toată viața ta au venit oamenii spre tine. Și un moment foarte greu de aceea se acordă și o atenție sporită în această zonă de a-i ajuta, de a le oferi o consiliere ca să treacă de această zonă care este o zonă foarte periculoasă. Așadar, interesant, domnule și domnule, iată că FC Bior pregătește sportivi care vor fi pregătiți și dacă abandonează activitatea sportivă sau când ajung la capătul acestei activități sportive, ca să treacă ușor peste toate aceste etape. E un lucru interesant și plăcut pe care îl aflăm de la Claudiu Damian, invitatul nostru de astăzi. Mulțumesc tare mult! De aceea vă spuneam că rolul nostru și în general a unei academii de sport este să managerieze talentul copiilor, dar să-i ajute să crească frumos și sănătos. Asta e expresia care îmi place mie cel mai mult. Să se dezvolte ca să nu îi ardem înainte de termen. Să treacă prin toate aceste etape de care vă spuneam eu. Inițiere, dezvoltare, elită, performanță și partea de discontinuitate. Și ulterior avem mai multe programe în club. Avem, vă povesteam de programul de recuperare după accidentare. Da, chiar vreau să te întreb despre acest program de recuperare. E un program esențial să-l ai într-o academie. Probabil, din câte am înțeles de la domnul manager Stelian Farcău, că va dori să-l pună și la caietul de acreditare pentru academie. Sportivii se accidentează. Ce se întâmplă cu un sportiv când se accidentează? Antrenorul trimite în zona de staff support, da, medic. Și avem cazuri recente, nu? Da, ești avem piciorul, și o echipă mare, Bunie, Răzvan. Da, dar n-aș vrea să discutăm okay. particular pe acest caz și în general. Da. Bun, ești din zona echipei, nu? Poate că trebuie să stai o lună cu gipsul, da, în pat. Păcate de facerea. Ce faci? Ce se întâmplă în acele momente cu tine? Da, toată lumea așteaptă să te recuperezi, dar tu, la nivel personal, e o luptă. Adică te scoate din tot ceea ce făceai tu și tot ceea ce ți se întâmpla, în mod normal. Cum se întâmplă acum, am înțeles, Olimpiu Moruțan s-a accidentat destul de grav și va rata Euro, care era în lotul echipei naționale de fotbal după ce a avut o campanie în preliminarii. Acum am înțeles, s-a accidentat destul de grav și va rata Euro 2024. Ce se întâmplă cu acest om, cu acest sportiv? Ce se întâmplă? Trebuie ajutat și trebuie inclus ceea ce facem și noi în acest moment. Sportivul, când vorbim de o accidentare, trebuie inclus în planul lui de recuperare. Să se simtă că face parte din echipă și atunci lucrurile devin mai ușor. Prin cum? Cum îl inclus? Prin setare de obiective, da? Ce îmi setez să fac? Și prin obiective mărunte. În fiecare săptămână doresc să ating acest obiectiv, adică, nu știu, să am mobilitate la picior, să pot călca 100% pe... Au pregătit câte un caietel în care își notează gândurile. Și psihologul, el îi sugerează oarecum aceste obiective? Nu atribuie obiectivele? Nu-i atribuie, cum vă spuneam și înainte, e vorba de o colaborare. Sunt, în primul rând, sportivul setează obiectivele. Da. Psihologul este acolo doar să-l ajute ca să aibă un obiectiv principal și să-l împartă în etape
ca să-l ajute la recuperarea cât mai rapidă, iar din momentul când e apt din punct de vedere medical, să fie inclus în echipă cât mai repede, ca să nu mai aibă nevoie de perioadă de acomodare. Deci sunt niște strategii pe care clubul a ales să le folosească și eu spun că sunt niște strategii care se folosesc la nivel european, care dau randament. Da, important și rolul psihologului aici când sunt probleme cu accidentări, dar spuneai la început și de recuperarea aceasta și de supra-solicitarea, refacerea. Da. Aș insista un pic aici ca să ne explici. Te rog. Vorbim despre refacere. Da. Când vorbim despre refacere, vorbim că sportivul este sănătos, da? Își termină campionatul sau competiția de obiectiv, da. Dar el trebuie să se refacă. Nu vorbim de accidentare. Din punct de vedere al periodizării, la final, vă spunem că există o etapă de tranziție. Înainte de etapa de tranziție, după ce s-a terminat campionatul, noi trebuie să ne consumăm succesul sau eșecul. Corect. Nu ne ducem încărcați în sezonul următor. Corect. Sau în etapa următoare. Putem vorbi chiar și de etape săptămânale? Adică s-a terminat o etapă de fotbal, ai pierdut sau ai câștigat, dar ai un meci important în runda viitoare, care e la o săptămână. Exact. Aici vorbim, când zic de periodizare, vorbesc de zona de a te organiza. Oarecumva, vorbim de un macrociclu care ține pe un sezon, mezociclu, microciclu pe săptămâni sau pe zile. Dar ceea ce voiam să scot în evidență și să îți spun e faptul că, indiferent la final de sezon, vorbeam de final de sezon, că ai câștigat, că ai pierdut, aceste elemente trebuie descărcate. Pentru că dacă presupunem ai câștigat un campionat, nu? Dacă nu ți-ai descărcat aceste lucruri, cum vei intra în nouă sezon? Ca și cum nimic nu ți s-ar putea întâmpla, ca și cum ești cel mai bun, nu mai ești atent pe detalii. Vor atârna și s-ar putea ca evoluția ta să aibă de suferit. Ăsta e un lucru. Al doilea lucru e că presiunea va fi mai mare pe tine, nu? Adică am câștigat atunci, trebuie să câștig și acum. Mhm. Același lucru și cu eșecul. Dacă nu-l manageriez cum trebuie când se finalizează competiția de obiectiv, s-ar putea să-l duci cu tine în sezonul următor, ceea ce nu e ok. Da, foarte interesant ce ne-a spus și la etape, cum se face această refacere mai ușoară din punctul de vedere al psihologului? Pentru că avem etape săptămânale, într-adevăr, așa se întâmplă la un sezon care ia la lung pe un termen de un an aproximativ, dar sunt aceste etape intermediare, aceste etape săptămânale. În general, antrenorii, după ce a fost un meci oficial, a doua zi sportivii sunt pe recuperare. Acela este momentul când ei și din punct de vedere psihologic se recuperează. Bine, pot să discute cu psihologul, sunt anumite tehnici de relaxare. În funcție de etapele sportive în care se află, exact așa este și pregătirea psihologică. Pentru că, și vă dau un exemplu, vorbim de perioada de pregătire. Da. Ce înseamnă perioada de pregătire? E înainte de începerea sezonului, da? Și atunci antrenorul îți face pregătire generală, unde îl învață niște generalități, da? După care intră în pregătire specifică. În pregătirea specifică, vorbim de fotbal, da? Un atacant probabil îl învață să șuteze la poartă, să execute penaltiuri, tehnici. Și atunci, psihologul, în acea perioadă specifică, lucrează pe concentrare, pe atenție, îl ajută, vine ca un sprijin pentru jucător, dar bineînțeles și pentru antrenor, ca în momentul în care el va ajunge în competiție, să se formeze niște automatisme și să nu se gândească foarte mult la ceea ce are de făcut și să nu interfereze cu anumite emoții. Pentru că sportivii în competiție, la un sportiv, există două moduri de funcționare a unui sportiv. Modul implicit, natural, instinctiv
care nu-ți consumă foarte mult din resurse și te ajută să duci un meci până în minutul 90 sau în prelungiri, și modul explicit în care tu te concentrezi mai mult pe sarcini. Te concentrezi pe sarcini, știi ce ai de făcut, știi care îți sunt sarcinile, dar consumul este foarte mare. Poți să dai ambele moduri de care vă spuneau, poți să faci performanță, dar niciodată nu o să le poți folosi pe ambele simultan. De-aia vă spunem că sunt două moduri de funcționare a unui sportiv în timpul competiției. Pentru că dacă le folosești pe amândouă simultan, ce apare? Blocajul mental. Corect. Și când apare blocajul mental, nu e bine pentru un sportiv. Și mai ales dacă... Ce s-a întâmplat și la echipele românești cam se întâmplă, din păcate. Și atunci, modul în care noi ne dorim, din punct de vedere psihologic, ca un sportiv să funcționeze într-o competiție, este modul implicit. Iar în momentul în care apar lucruri noi, invariabile și așa mai departe, să poată să facă switch-ul conștient la acest mod explicit, în care să fie atent pe detalii, pe ce are de făcut. Dar, încă o dată, exact cum vă spuneam, în antrenamente se pregătesc niște automatisme. Sportivul, când ajunge în competiție, el știe ce are de făcut. El nu trebuie să se mai gândească. Nu trebuie să aibă emoții, pentru că el e pregătit. Ține foarte mult cum se face transferul din antrenament în competiție. Da. Doar că una e la antrenament și altceva e în timpul jocului, când mai ieși lume în tribună și mai ieși și miza rezultatului. De multe ori se întâmplă. Și atunci aici s-ar putea să fie afectat. Exact. Dar noi știm, și asta îi învățăm pe copii în academie, rezultatul este o consecință a pregătirii. Da. Nu ne focusăm niciodată pe rezultat. Noi ne pregătim ca să vină rezultatul ca și o consecință. Și haideți să, uite, hai să facem un exercițiu. Dacă tot suntem în zona de psihologie, să facem un exercițiu. Avem o bârnă. Gimnastică? E ok, nu? Da. Bârna de la gimnastică, 10 cm lățimea, da? Da. Imaginează-ți bârna pe sol. Mergi pe ea? Te duci? Da, e pe sol, da? Sigur, clar. E aici jos, da? Bârna. Da. Mergi pe ea, nu? Ridicăm bârna la 1,5 metri, cum e la gimnastică. Te duci pe ea? Mai mergi, depinde acum de fiecare. Te duci, nu? Da. Dar am văzut că... Nu ești chiar atât de sigur. Nu ești... Bun. O ridicăm la 2,5 metri, deja ca și la circ. Da. Ce faci? Te mai duci pe ea? Depinde de fiecare. Bun. Așa funcționează și mintea sportivilor. De ce te-am întrebat? Ce intervine aici? Că vorbim despre mers. Da? Adică siguranță, știm să mergem, nu? Da. Știm să mergem. Da. Învățăm din copilărie, copiii cad de 50 de ori și nu spun nu o să mai merg. Da. Și renunță. Același lucru se întâmplă și aici. Ce intervine? Pe ce te concentrezi? De pe sarcina de a merge pe bârna respectivă, da. Pe ce te concentrezi? Să nu cazi. Pe factori exterior, pe riscuri. Pe riscuri, da. Exact lucrul acesta se întâmplă în mintea unui sportiv într-o competiție. De aceea vă spuneam că noi trebuie ca sportivi să fim prezenți în aici și acum pe sarcina noastră și să nu ne intereseze absolut ce se întâmplă în altă parte. Noi aici suntem cu atenția. Foarte interesant ce ne spui. Și îți mai dau un exemplu. Îți mai dau un exemplu concret din viața noastră de zi cu zi. Da, da, da. De multe ori am pățit lucrul acesta. Momentul în care te îmbraci cu o cămașă albă, ce știu eu, haine albe și vrei să-ți bei cafeaua. Uh-huh. Sau vrei să mănânci ceva. Da. Ce se întâmplă atunci? Apare riscul. Și exact în momentul ăla îmbrățișez inevitabilul că exact ți se va întâmpla să-ți răstorni cafeaua sau mâncarea, să-ți pătezi bluza respectivă. Da. Ori așa se întâmplă și la noi, în viața de zi cu zi. Adică, de ce se întâmplă lucrurile astea? Nu mai știm să bem dintr-o dată? Adică dacă aveam o cămașă colorată sau o bluză colorată,
nu ne interesa dacă o pătam, nu? Și rolul ăsta e de a da siguranța sportivului, dar spunem, e într-adevăr, cu unii e mai mult de muncă, cu alții mai puțin. Cum reușiți să faceți față sau un psiholog la atâția sportivi din cadrul unei echipe? Mă gândesc că ar trebui discutat cu fiecare în parte, nu? Sigur. Există, pe lângă antrenori, care au întâlniri de feedback constant cu jucătorii, pe lângă partea educativă de care îți spuneam, pe lângă partea de documentație și așa mai departe, psihologul, prin rotație, se vede cu fiecare jucător, în care se discută anumite problematici, anumite neliniști, dar mai mult, trecând de această sferă, psihologul lucrează cu sportivul și antrenorul în teren. Mm-hmm. Ce face cu ei în teren? Asta înseamnă psihologia aplicată în sport. Cum respirăm corect în sarcina motrică? Cum ne concentrăm în teren? Da, spune și de respirație, într-adevăr. Și de respirație. Abordăm un minut acest subiect? Sigur, putem. Putem. Respirația stă la baza tuturor lucrurilor de care v-am povestit, când vine de pregătirea mentală, când vorbim de pregătirea mentală de bază, până să intrăm în pregătire specifică. Adică, sportivul trebuie să știe să respire și trebuie să știe anumite metode de a respira. Vă povesteam la un moment dat de activare. Nu? Noi în sport căutăm pentru un sportiv un nivel optim de activare ca să dea randament în competiție. Mm-hmm. Și atunci există mai multe exerciții de respirație, exerciții care să te ajute să te relaxezi, dar când e cazul, sunt exerciții care te ajută să-ți crească suflul, respirația, să te ducă în zona în care trebuie să fii tu, să te activezi. Adică, trebuie să știi cum se respiră corect. De ce? Pentru că dacă vei ajunge într-o situație și vrei să șutezi, să zic, ești în fața porții, ești atacant, tu dacă ții respirația și ești în apnee, după ce ai alergat jumătate de teren, cu siguranță că în fața ochilor nu o să vezi mare lucru. Uh-huh. Dacă vei ști să folosești expirul diafragmatic și să baci putere în lovitura respectivă, atunci lucrurile sunt mult mai simple. Deci de aceea, poate de multe ori, ați văzut sportivi care sunt albi la față. Uh-huh. Pentru că nu știu să respire în momentul respectiv. Și aici vorbim... Aici și psihologul sau și medicul au de discutat? Medicul, psihologul, antrenorul... Da. Și antrenorul ar trebui să cunoască aceste noțiuni. Antrenorul este împreună cu staful suport pe teren și toate aceste exerciții și toate lucrurile se fac sub supravegherea antrenorului și cu antrenorul. Da. Dacă mai e ceva pregătit pentru noi, dacă nu, ne apropiem de final. Era doar despre dezvoltarea sportivă și am vrut să-ți arăt un model de dezvoltare sportivă și ce înseamnă până la urmă să dezvolți armonios un copil și care sunt aspectele care ar trebui urmărite pentru performanță până la urmă și pentru alta performanță dacă stăm să ne gândim. Câteva concluzii de final. Ce ducem cu noi acasă? Care este mindset-ul pentru performanță? Să te concentrezi pe ceea ce ai de făcut. Sportul îl faci pentru tine, nu pentru alții. Dacă tu realizezi că sportul îl faci pentru tine, îți va fi mult mai ușor să treci de anumite etape din viața ta sportivă, mă refer. Pentru că vei avea posibilitatea să mergi mai departe, da? Mindset pentru performanță. Concentrează-te pe antrenament. Bucură-te de antrenament, de fiecare antrenament. Dă-ți posibilitatea să greșești în antrenament ca să ai soluții pentru competiție. Și sunt multe sfaturi pe care cu mare drag când o să ne mai vedem, o să ți le împărtășesc. Ce vreau să te întreb? Cum au primit copiii, în special copiii, lucrez mai mult, înțeleg, la academie,
un psiholog în viața lor, la echipă acolo, care e feedback-ul tău acum? S-au bucurat. Da. O parte din ei chiar lucrau constant cu psihologii din oraș. Da. Mi-au și spus, știți că eu lucrez cu un psiholog, am avut nevoie în zona respectivă și s-au bucurat foarte mult. Și cred că... Sunt unii copii mai dificili care sunt un pic așa respingători? Nu neapărat. Nu neapărat. Până la urmă, când îți asumi identitatea de sportiv, exact despre ceea ce povesteam, psihoeducație. Te porți ca un sportiv, ai o igienă ca un sportiv, dormi cum trebuie să doarmă un sportiv, te hidratezi cum trebuie să se hidrateze un sportiv. Deci despre asta vorbim în sport, despre disciplina. Da. Iar antrenorii? Antrenorii s-au bucurat foarte mult. Învață și ei câte ceva? Cu toți învățăm. Da. Și eu, fiind nou în această zonă, țin cât mai aproape de antrenori, pentru că avem foarte multe lucruri de învățat, unii de la ceilalți. Și atunci interesul meu ca și psiholog este cum pot să-i ajut pe ei să își dezvolte anumite abilități în sarcinile respective pe care le dau antrenorii. Și povestim, ziceai, de relația cu managerii, cu antrenorii. Da, da. Ce e mai important decât comunicarea? Ce e mai important decât un antrenor să fie un pedagog bun, exact, și să știe cum să comunice cu acel copil? Ca să scoată maximul din el, ce îl deranjează, ce nu-l deranjează, cum comunicăm cu ei în situații stresante, când sunt factori stresori. Deci, sunt foarte, foarte, foarte multe lucruri pe care da, le implementăm. Și și ajungem și la părinți și în încheiere, pentru că e important acest lucru, te-aș ruga să ai un mesaj pentru părinți care ne urmăresc acum și care au copii la sport în general, nu neapărat la FC Bihor sau la fotbal. De ce e important să asculte de un psiholog sau de staff-ul care are o anumită pregătire? În general, e bine să asculte de academie, de staff, pentru că acolo sunt oameni profesioniști, pregătiți, știu ce au de făcut. Scopul tuturor este să îi facă bine copilului, da, și să îl treacă prin toate aceste etape de care am povestit noi astăzi, despre care v-am spus, sănătos. Și să înțeleagă pe copii să nu încarce acasă un program, nu? Exact. Pentru că vin după un program pe care l-au la academie sau la clubul respectiv. Rolul psihologului, și uite acum mi-a venit așa ideea, este și altul, de a-l ajuta pe sportiv să facă cuplarea asta și decuplarea cu mediul din care vine, cu mediul educativ, să existe un echilibru, să existe un echilibru în toate aceste lucruri. Copiii trebuie înțeleși și copiii trebuie ajutați. Ai mult de lucru pe acest rol? Da, hai să zicem că discutăm. Sunt mai mult discuții ca să deconectezi din viața lor din care vine și să-i faci să se concentreze efectiv pe echipă. Ei, și pe... în momentul, sunt conștienți de acest lucru, că în momentul când au pășit pe stadion, ce a fost a rămas la ușa stadionului. În momentul când pășim pe teren, suntem profesioniști, ne concentrăm pe sarcină, nu pe factori perturbatori și pe ceea ce avem de făcut și pe indicațiile antrenorului. Mulțumim tare mult, Claudiu. Cu mare drag. Cred că a fost interesante pentru cei care ne-au privit și ne-au urmărit. Toate aceste detalii au fost doar unele așa de suprafață, pentru că de-a lungul timpului, cu cât clubul FC Bihor va crește, o să mai intrăm în aprofunzimea lor. Dar apropo, FC Bihorul, cum ți se pare, tu ai fost jurnalist la început, are șanse de promovare anul acesta, ce zici? Eu cred și m-aș bucura tare mult și îmi doresc împreună cu ceilalți suporteri din oraș să ajungem în Liga a doua. Și cred că au un mare potențial și cu siguranță, dacă lucrurile se vor așeza, vor promova. Simți așa o emulație care s-a creat în oraș? Da, toată lumea își dorește. De acolo și presiunea foarte mare și factorul social. Și aici va trebui să, da, să lucrăm cu... Iar tu care vii din interior poți să spui acum că într-adevăr se lucrează serios și profesionist, nu? Se lucrează serios, profesionist și fără... am evitat să pun presiune. Eu cred că se vor califica și vor merge în... vor promova în Liga a doua. Dar fără să pun presiune, nu vreau să zic lucrul, da, acesta. Asta era ultima întrebare, pentru că vor fi la, sunt calificați deja la baraj. Da. Cum ar trebui să gestioneze acele meciuri cu mine? Pentru că până acum au avut un campionat întreg. 20 ceva de meciuri, 18 cu încă 9,
care s-au acumulat, dar ei au rămas tot în fruntea clasamentului. Ei acum va depinde de un meci sau două, pentru că vor fi semifinale și baraj, așa, generic. Vă povesteam de încărcare și descărcare. Când s-a terminat play-off-ul, ne concentrăm pe ce avem de făcut. Pe cele două semifinale, nu? Da. Lăsăm ce a fost în play-off și le luăm, exact cum vă spuneam, etapizat. Primul meci, al doilea, și apoi al treilea și al patrulea, dacă este cazul. Adică avem niște obiective, obiectivul nostru este să promovăm, ok, hai să vedem cum împărțim în pași mici aceste obiective. Vorbesc din punct de vedere psihologic. Da, da. Și atunci, luând fiecare meci în parte, ei sunt foarte bine pregătiți. Ai fost și tu la stadion, îi vezi, sunt serioși. Da. Stafful este un staff foarte bun. Care creează o atmosferă bună. Care creează o atmosferă bună. Toată lumea știe ce are de făcut. E destul de greu ca să nu-ți reușească. Da. În momentul în care toată lumea știe ce are de făcut, aș fi văzut parcursul din campionat. Ești pe locul întâi. Corect. S-ar putea ca în acea perioadă a play-off-ului să ai un pic de treabă și tu. Îți mulțumim încă o dată, Claudiu, și mult succes și spor la treabă la FC Vioara. Și în momentul în care o să avem planul de pregătire mentală, pe care o să-l înaintăm la Federația Română de Fotbal, cu mare drag o să vin și o să-l prezint și publicului larg, ca să vadă exact ce presupune o academie, ce facem în academie, cum venim în sprijinul copiilor și mai mult decât atâta, cum colaborăm cu părinții ca și partenerii noștri. Mulțumim încă o dată. Cu mare drag. Domnilor și domnilor, acesta a fost invitatul nostru de astăzi. Vă spuneam unul cu totul special, Claudiu Damian, psihologul clubului FC Bihor. Iată, clubul acesta de fotbal din județul Bihor se pare că se pune serios pe treabă, devine tot mai profesionist, are obiective într-adevăr îndrăznețe, dar clădește serios și sănătos. Iată că și-a adus un psiholog în cadrul clubului și ați putut afla și dumneavoastră, dacă ne-ați urmărit astăzi, cât de important este acest rol al unui psiholog în cadrul clubului. Încă o dată vă mulțumim pentru atenție. Toate cele bune, pe curând!